Domnule președinte, nu știu cum era pe vapor, dar să știți că acolo n-am întâlnit excroci. Acolo, categoria asta de oameni, dacă apucau să se urce pe vapor, sigur, nu știu dacă erau și la întoarcere. Pe când Parlamentul văd că ține orice, pe tot mandatul. În CSAT, dragii mei, a fost domnul președinte Tăriceanu. 4 ani de zile vicepreședinte al CSAT-ului și îl puteați întreba. A fost colegul dumneavoastră Victor Viorel Ponta, 3 ani, și îl puteați întreba. Să vă dumiriți că niciodată CSAT-ul nu a aprobat protocoale între SRI și DNA. Dacă s-au făcut, și eu aș fi curios să văd un asemenea protocol, pentru că este un lucru grav dacă acel lucru s-a întâmplat. Dumneavoastră, spuneți următorul lucru. Dom'le, în CSAT nu s-a aprobat niciun protocol de colaborare, dați-mi voi, între SRI și DNA. Ok. Ați fost dumneavoastră martor, că era vicepreședinte. Foarte bine. Dar dumneavoastră ați spus în nenumărate rânduri următorul lucru, pe care nu-l puteți contesta. Sunt cel mai bine informat om din țară. Toate informațiile ajung la mine. Și atunci vă întreb un lucru. Cum de această informație nu a ajuns la dumneavoastră? Ori erați cel mai bine informat, ori v-au tras pe sfoară. Trebuie să existe o explicație. Pot să mențin afirmația. Am fost cel mai bine informat om politic, dar n-am știut decât 10%. În condițiile astea vă dați seama cât știu cei doi președinți de camere?